Buni. Suntem pe skateboard-ul prin drum și încercăm să nu ne rupăm gâtul pentru că am un telefon în mână și încă mă chinui pentru că era să cad. Uite, skateboard-ul stă singur, știi? Logica asta. Hai să luăm încolo. Nu țin prea bine picioarele, așa și eu. Ops, era să iau. O trântă, două, no comment, no problem. Vine mașina și nu-mi place mașina. Nu-mi place mașina. Așa e pe drum. Alta mașina. Așa e pe drum cu mașina. Acest pietre și trebuie să ridic skate-ul. Mergem. Pe spate nu e chiar așa frumos, l-am de mult. Mai ales pe față, uite. Uite, uite. Arată frumos. Mergem încolo. Scăpăm un pic din mormanile astea de pietre. Sunt începătoare, să știți. Ok, pregătiți. Suntem pregătiți. De mers. De skateboard. Uite, m-a luat ca un câine. M-a luat drăguții. Mai era un câinece. Cioban mic? Cioban mic? Ce faci? Nu trec bariera, că mama nu știe că am plecat. Trec bariera, știți? Nu, nu trec. Merge. Nu mergi. Ok. Așteptăm să treacă mașina. O fetiță mică îmi făcea cu mâna din mașina. Suntem pregătiți. Să murim! Pietre, ușor. Fata portocalie. Așa se vede, fata portocalie. Era să iau și mine și mașina. Așa. Cuțul ăsta. Cuțul. Au. M-am dat cu skateboard-ul peste picior, nimic important. Cred că traversăm. Și ne dăm pe aici. S-o obăți partea aia altă. Poziția de skate. Greu să nu mergi pe skate. Cred că vine mașina. A claxonat. Ce frumos! Mă claxonează mașinile. După cum vedeți aici, nu există multe mașini.
trecem spre locul meu, uite acolo. Hai să spart telefonul. Cred că plecăm la noi. Cred că plecăm acasă la noi acasă, nu? Mă lătrau și câinii, Doamne. Nu pot să trec că m-au lătrat căței. Vedeam că căței vedeam. Hai să nu mai luăm un pic. Adică o trebuie să 2 ori până contează. În sfârșit suntem acasă, am făcut o grămadă de sport. 6 minute cu skateboard-ul, a fost minunat. M-au lătrat și câinii, era să mă calce mașinile, era să cad pe jos. Ce mai frumos decât asta? O senzație așa frumoasă. Vă avertizez să vă cumpărați skateboard-uri, să învățați să mergeți pe ele, știți? Ok, cred că am terminat skateboarding-ul de azi. Astăzi l-am făcut doar așa, mai multe Roxana, știți, un fel de... Am vrut să vedeți că știu să merg pe skateboard și nu prea știu. Ok, bye. Ne vedem la următorul episod. Bye, bye.